Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre pregătirea răsadurilor pentru transplantare în grădină, despre transplantarea răsadurilor în grădină și despre călirea răsadurilor înainte de transplantare. Vom vedea care sunt pașii care presupun pregătirea răsadurilor, ce înseamnă călire și cum ne dăm seama că a venit momentul să transplantăm răsadurile noastre. În această perioadă am văzut că mulți grădinari deja încep să transplanteze răsadurile lor în grădină, în câmp deschis. Astăzi vorbim doar despre transplantarea în câmp deschis, în grădină, nu în sere și solarii. Și consider că acești grădinari, mulți dintre ei s-au cam grăbit. Și astăzi vom vedea de ce și cât de periculos este să ne grăbim cu transplantarea răsadurilor noastre. În primul rând, când transplantăm răsadurile în grădină. Ca să ne dăm seama că a venit momentul să le transplantăm, trebuie să ne ghidăm după anumiți factori care influențează acest moment. Adică primul factor este temperatura aerului. Temperatura aerului trebuie să fie în jur de 15-17 grade ziua și noaptea plus 10 plus 12 grade. Al doilea factor, la fel de important și chiar este mult mai important, este temperatura solului. Dacă temperatura aerului este optimă pentru transplantare, iar temperatura solului este prea joasă, atunci nu a venit momentul să transplantăm răsadurile în grădină. În funcție de cultură, există anumite temperaturi optime pentru transplantarea răsadurilor. Pentru roșii, temperatura minimă este plus 12 grade, temperatura optimă este plus 15 grade. Pentru castraveți, dovlecei, ardei și vinete, temperatura minimă este plus 16 grade, temperatura optimă este plus 18 grade. Dacă vorbim de răsaduri de salată, varză și alte culturi care sunt rezistente la frig, atunci temperatura optimă este plus 6, plus 8 grade. Iată, așa putem să ne dăm seama că a venit sau nu a venit momentul să transplantăm răsadurile noastre în grădină. Cum măsurăm temperatura solului? De foarte multe ori am fost întrebată cum se poate măsura temperatura solului. Luăm un termometru clasic pentru măsurarea temperaturii aerului în casă sau afară și îl îngropăm la o adâncime de 12-15 cm, adică exact acea adâncime la care vom planta răsadurile noastre. Îl îngropăm, îl lăsăm timp de câteva minute să stea acolo în pământ, îl dezgropăm și vedem ce indică termometrul nostru. Dacă temperatura este bună, puteți să transplantați răsadurile în grădină. Dacă temperatura nu este bună, asta înseamnă că trebuie să mai așteptați. Mai mult de atât, cu siguranță trebuie să urmărim și prognoza meteo și dacă, de exemplu, temperatura este bună, dar noaptea, temperatura solului este deja bună, dar în următoarea perioadă, pe timp de noapte, se anunță scăderi de temperatură, de exemplu, plus 2, plus 4 grade, foarte mare atenție că și săptămâna aceasta se anunță în toată țara temperaturi sub plus 5 grade pe timp de noapte. Asta înseamnă că răsadurile vor suferi din această cauză. Ce se întâmplă dacă transplantăm răsadurile prea devreme? Dacă am transplantat răsadurile noastre prea devreme, solul este rece, răsadurile noastre se răcesc, inclusiv rădăcinile, că de acolo începe toată problema, și atunci toate procesele din interiorul plantei se pot opri. Planta nu se mai hrănește, micro- și macroelementele nu mai pătrund în plantă, ea nu mai poate trage cu rădăcinile sale aceste micro- și macroelemente care sunt necesare creșterii. Planta nu mai poate consuma fosforul din sol și acest lucru chiar și după câteva zile va fi vizibil. Frunzele plantelor se îngălbenesc, dacă este lipsă de fosfor se poate vedea pe acel galben nervurile care sunt colorate în mov. Despre carență de fosfor sau despre colorarea frunzelor roșiilor în mov am un video care a apărut recent, vă las linkul în descriere și puteți vedea exact care sunt simptomele carenței de fosfor și care sunt cauzele, pentru că nu neapărat lipsa fosforului din sol
poate provoca carență de fosfor la roșii, ci și temperaturile scăzute. Toate aceste informații le puteți găsi în acel video. Și ca rezultat, plantele noastre stagnează, nu se hrănesc și va trebui să așteptăm. Prima dată așteptăm să treacă acele temperaturi scăzute, pe urmă se încălzește și afară, se încălzește solul, dacă plantele vor supraviețui, pentru că sunt și cazurile în care temperaturile nocturne scad foarte mult și plantele îngheață. Și acest lucru de asemenea se poate întâmpla. Iar dacă plantele supraviețuiesc temperaturilor scăzute, ca rezultat, ele vor stagna încă 2-3 săptămâni după ce temperaturile se vor regla. Pentru că plantele vor forma rădăcini noi și cu siguranță în acea perioadă partea supraterană va rămâne pe loc. Nu va mai crește până când rădăcinile nu se vor forma în așa fel încât planta să se poată hrăni în întregime. Și acest lucru se va reflecta asupra sănătății plantei. Planta va fi vulnerabilă, ea se poate îmbolnăvi, ea poate fi atacată de dăunători și ca rezultat, per total, recolta va fi scăzută și planta se poate îmbolnăvi mult mai des decât dacă ea ar fi fost plantată la timp. De aici concluzia, dacă vorbim de momentul transplantării răsadurilor în grădină. Mai bine le transplantăm puțin mai târziu decât să ne grăbim și să le transplantăm mai devreme, chiar și o săptămână. Dacă plantăm cu o săptămână mai devreme și acest lucru de asemenea se poate reflecta negativ. Dacă în acea perioadă este rece, dacă a venit temperaturile pe timp de noapte au scăzut foarte mult sau dacă solul este rece, în acea săptămână se pot întâmpla multe lucruri. Tocmai de aceea nu ne grăbim cu transplantarea răsadurilor. Între timp, înainte să plantăm răsadurile noastre în grădină, trebuie să le pregătim, să le călim. Ce înseamnă călirea răsadurilor? Mulți grădinari consideră că călirea răsadurilor înseamnă doar expunerea lor la temperaturi scăzute. Și mulți grădinari efectuează această procedură în mod incorect și ca rezultat răsadurile îngheață. Tocmai de aceea și această procedură este importantă și trebuie efectuată corect. Ce înseamnă călirea răsadurilor? Răsadurile se călesc prin temperaturi scăzute, dar nu exagerat de scăzute, vom reveni aici și la temperatură, se călesc prin razele solare și prin vânt, pentru că toți acești factori nu există în acele condiții perfecte în care producem răsadurile noastre. Și acum trebuie să le pregătim pentru viața de adulți, să le călim înainte de transplantare. Când începe călirea răsadurilor și în ce constă această procedură? Cum o efectuăm? Călirea răsadurilor se efectuează cu 2 săptămâni, începe să se efectueze cu 2 săptămâni înaintea transplantării. Dacă dumneavoastră aveți posibilitatea și vă permite vremea să o efectuați chiar și mai devreme, da, ea se poate efectua mai devreme, însă asta înseamnă că veți munci mai mult, pentru că trebuie să scoatem răsadurile afară și să le băgăm înapoi. Cu siguranță această călire se efectuează pentru acele răsaduri care se produc în condiții de casă. Dacă, de exemplu, dumneavoastră aveți sere afară și țineți răsadurile afară și deja ele se simt confortabil inclusiv pe timp de noapte, atunci este mult mai ușor. Doar ridicați folia în timpul zilei și vântul aerul circulă în interiorul răsadniței, vântul bate, soarele de asemenea este și atunci cu siguranță este mult mai ușor. Dar dacă le produceți în casă, atunci trebuie să le scoateți afară. Primele 2-3 zile le scoateți afară și le țineți cam de timp de o oră, 2. În primele 2-3 zile, răsadurile trebuie acoperite cu ceva, umbrite, ori cu o plasă de umbrire, ori le puneți undeva la semi-umbră. De ce este foarte important acest lucru? Pentru că altfel răsadurile vor avea arsuri solare. Probabil că și dumneavoastră ați observat, ori la răsadurile dumneavoastră, ori la alți grădinari, imediat după transplantarea răsadurilor necălite sau când acestea se scot pentru călit afară pentru prima dată, apar pe frunze, apar niște pete alb-gălbui
care arată ca o hârtie, de exemplu, uscată, da? Și acolo sunt arsuri solare, pentru că frunzele sunt foarte tinere și sunt încă subțirele și nu sunt obișnuite cu razele solare directe. Și tocmai de aceea trebuie să fim foarte atenți în această perioadă. Pe urmă, în următoarele zile, nu le mai umbrim cu nimic și le lăsăm afară 2 ore, 4 ore, 6 ore și tot așa, tot mai mult. Și în ultimele zile, înainte de transplantarea răsadurilor în grădină, ultimele 2-3 zile, acestea se pot lăsa afară atât ziua cât și noaptea. Ele nu se mai bagă în casă, rămân afară și ziua și noaptea. De asemenea, dacă bate vântul, de ce am zis că trebuie acest lucru de asemenea? Pentru că dacă ele sunt foarte firave și stau în casă, nu sunt obișnuite cu vântul, ele se pot rupe, dar dacă ele se scot încet afară, ele se obișnuiesc cu aerul de afară și cu vântul care poate bate și mai mult de atât, vântul, cu siguranță nu vorbim aici de un vânt puternic, ci așa de un vânt ușor, acesta de asemenea este foarte benefic pentru creșterea răsadurilor. Pentru că atunci când ele sunt deranjate, vântul bate deranjându-le, ele se clatină, atunci planta secretă fitohormoni care ajută la îngroșarea tulpinilor. Și tocmai de aceea se recomandă atunci când producem răsaduri în casă să le mângâiem, adică ușor cu palma să trecem peste vârfurile răsadurilor ca ele să se miște puțin ca și cum ele s-ar mișca de la vânt ușor. Nu vânt puternic, ci vânt ușor. Să nu confundăm lucrurile, să nu facem ceva rău. Și iată așa se procedează în cazul în care răsadurile sunt produse în casă. De asemenea, înainte de transplantare, udările se răresc. Nu mai udăm atât de des răsadurile noastre, ci le ținem mai mult pe semi-uscat. Pentru că în cazul acesta, seva din interiorul plantelor, din interiorul răsadurilor, va fi mai concentrată, mai groasă, da? Și atunci acest lucru va ajuta răsadurile proaspăt transplantate să fie mai sănătoase și să fie mai rezistente la factorii negativi, adică factorii externi negativi, da? La frig, la căldură excesivă, ele vor fi mai rezistente la boli și la dăunători. Tocmai de aceea rărim udatul, dar aveți grijă să nu le lăsați uscate complet. Și chiar în ziua transplantării răsadurilor în grădină, le udați din abundență, în așa fel încât substratul să fie ud perfect, ca atunci când le scoateți din vase, da, din pahare sau din ghivece, acesta să rămână întreg, da? Substratul format acolo cu rădăcinile, totul să fie tot unitar, adică să nu se împrăștie substratul. Este foarte important acest lucru și dacă procedăm în felul acesta, răsadurile vor fi mult mai sănătoase. Între timp, atunci când începem să călim răsadurile noastre, dacă avem posibilitatea, nu este obligatoriu, dar este foarte bine să procedăm în felul acesta, să pregătim deja terenul, să pregătim deja straturile acolo unde vom planta răsadurile noastre. Ce trebuie să facem? Putem deja să pregătim să facem gropile de plantare și să le lăsăm așa. De ce facem acest lucru? Pentru că dacă va bate soarele, pământul în interior se va încălzi mult mai repede. Nu va fi foarte mare diferență de temperatură, dar totuși solul din interiorul gropilor de plantare va fi cu 2-3 grade mai cald decât dacă nu am face aceste gropi din timp. Iar pentru plante și acele 2-3 grade contează foarte mult. Tocmai de aceea, dacă aveți posibilitatea, cu 2 săptămâni înainte de transplantarea răsadurilor, puteți deja să pregătiți gropile de plantare, lăsați-le așa, nu le acoperiți, lăsați-le așa și chiar dacă va ploua și le va acoperi puțin, totuși va fi mai bine decât dacă nu le-ați face deloc. Încă o întrebare pe care o tot primesc: cum pregătim terenul? Dacă, de exemplu, dumneavoastră mulciți în permanență, dacă aveți siderate, dacă folosiți compost
tot timpul, atunci în groapa de plantare puteți să nu puneți absolut nimic, pentru că solul dumneavoastră și așa este pregătit pentru plantarea răsadurilor. Dacă solul dumneavoastră este mai sărac, sau dacă el este mai nisipos, cu siguranță atunci nu are atât de multă materie organică, atunci în groapa de plantare puteți adăuga compost, vermicompost, făină de pește sau făină de oase. Aceste lucruri vor ajuta plantele să se înrădăcineze mai bine, să treacă mai repede de acel stres provocat de transplantare în grădină și, în general, plantele vor fi mai sănătoase. Nu adăugați chiar la plantare îngrășăminte pe bază de azot la roșii. Mai așteptați puțin, după ce ele se vor înrădăcina, după o săptămână, două, puteți să începeți să folosiți macerate. Iar la plantare, lăsați-le în pace. Dacă doriți să folosiți ceva, puteți să folosiți îngrășăminte naturale pe bază de fosfor și potasiu. Iată, aceste lucruri putem să le facem ca plantele noastre, ca răsadurile noastre să se înrădăcineze mai repede, să treacă mai repede de acel stres provocat de transplantare sau să nu-l simtă deloc dacă procedăm corect din toate punctele de vedere și atunci vom vedea că și recolta va fi mult mai bogată și noi cu siguranță ne vom bucura de plantele noastre pentru că și ele vor fi mai sănătoase dacă procedăm corect. Dragi prieteni, sper că această informație vă este de folos. Sper că acum ați înțeles că nu trebuie să ne grăbim cu transplantarea răsadurilor, că toate se fac la timpul lor. Toate la timpul lor. Noi nu ne grăbim, așteptăm momentul optim pentru transplantarea răsadurilor. Vă aștept ca de obicei în comentarii dacă aveți întrebări sau sugestii. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă aceste informații vi se par utile și interesante. Abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!